Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În față am probabil telefonul pe care l-am așteptat foarte mulți dintre noi. Este de la Xiaomi și în sfârșit au făcut și ei un telefon care bifează foarte multe căsuțe. De la experiența de utilizare, la hardware, la feeling-ul pe care l-ai în mână și așa mai departe. Hai să vedem despre ce este vorba și bineînțeles să vă spun și vouă de ce într-o săptămână jumătate telefonul acesta a reușit să mă convingă că este în stare să se bată cap la cap cu Samsung, Apple, Google și mulți alți producători de pe piață. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate cine știe, o să fim colegi, mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia, înainte de a merge mai departe, hai să trecem în revistă și accesoriile. În primul rând avem încărcătorul de 30W Fast Charge. Telefonul suportă Power Delivery 3.0 și Fast Wireless Charging de 30W și bineînțeles Reverse Wireless Charging la 5W. Nu e mult, dar hei, există și îți poți încărca buds-urile, îți poți încărca alte dispozitive wireless, cum ar fi un smartwatch, dacă ai un smartwatch care se încarcă wireless și bineînțeles poți să încarci alt telefon wireless. Bravo Xiaomi, îmi place acest lucru. Mai departe, cablu de date USB tip C, una bucată dongle, lacrimă, nu avem din păcate jack. Și în final avem și o husă, este husa clasică transparentă, dar de data aceasta este mai solidă. Chiar dacă este un silicon, pe partea din spate este întărit, iar partea de aici, din colțuri, este mai moale. Ca atunci când scapi telefonul, ei bine, să nu fie o cărămidă care lovește podeaua. Așadar, păi, sincer, mie îmi place. Nu prea îmi place culoarea, de ce să vă mint, aș fi preferat să fie fumuriu, că, na. Dar, nu, e oribil. Da, n-am suportat niciodată husele de silicon transparente. Plus că îi strică design. Bă, ok, am o culoare decentă la telefon. Aș vrea să se vadă culoarea, dar nu așa, cu siguranță nu așa. Mai bine puneau o ramă colorată de jur împrejur și ceva sticlă pe spate și cu asta basta. Dar nu, mi se pare că ia toată frumusețea telefonului. Da, într-adevăr, are ceva aderență pe spate și bineînțeles protejează telefonul, dar puteau să o facă fumurie. Bine, acum sunt cârcotași. Iar acum, hai să ne îndreptăm atenția către starul acestui videoclip, Xiaomi Mi 10. Hai să vedem de ce este în stare. Prima oară, hai să vorbim despre design și materialele de construcție. Avem Gorilla Glass 5 pe față, pe spate nu este specificat, însă este sticlă și este un magnet de amprente. Are un finisaj lucios și îmi place. De ce să vă mint? Culoarea nu aș putea să spun că sunt de acord cu ea, însă este ceva nou pe care îl iubesc și mereu mi-au plăcut lucrurile noi și încercările îndrăznețe, să spunem așa. Rama este făcută din aluminiu și îmi place pentru că și ea la rândul ei are un finisaj lucios. Cu toate acestea, telefonul când este ținut în mână, în cazul în care este vară afară sau este temperatura foarte ridicată și îți transpiră mâna, ei bine, ai riscul să-l scapi pe jos. Așadar, recomand utilizarea unei huse, de ce nu chiar și husa urâtă din pachet. În ceea ce privește execuția, îmi place foarte mult, nu există muchii care să te taie în momentul în care îl ții în palmă, telefonul este foarte confortabil, cu excepția unui mic aspect. Aici, pe spate, unde se îmbină sticla cu rama, când dai cu unghia sau când ții telefonul invers în mână și faci așa, ei bine, se simte puțin că nu vine muche pe muche, nu vine suprafață pe suprafață cum vine de la ecran către ramă. Nu pot să spun că mă deranjează în particular acest lucru. Având în vedere că este un telefon premium, mi-ar fi plăcut ca toate muchile să fie la linie. Cu toate acestea, designul îmi place, este un design modern. La baza telefonului avem grila difuzorului, microfon pentru apeluri sau microfonul principal. Aici avem mufa de alimentare și încărcare USB tip C, sertarul pentru SIM. Pe partea de deasupra avem microfonul secundar,
un blaster infraroșu și un al doilea difuzor. Da, este pus aici, sunetul nu vine din cască, vine dintr-un difuzor separat. Și este unul dintre puținele telefoane pe care le-am văzut cu un astfel de design în ultima vreme. Îmi place foarte mult pentru că sunetul este clar și vom vorbi despre audio puțin mai târziu. Butoanele sunt pe partea din dreapta, avem butonul de power și cele două butoane de volum. Nu se deosebesc foarte bine, așadar când îl ai în buzunar trebuie să stai să pipăi. Butoanele au o senzație tactilă foarte interesantă, nu se simt nici ca un burete, dar nu se simt nici ca acele butoane chinezești stock pe care le găsim pe diferite aparate. Per total, îmi place foarte mult designul acestui telefon. Anul acesta Xiaomi ne surprinde plăcut. Pe partea de ecran avem un panou Super AMOLED de 6,67 inch în diagonală, o rezoluție Full HD+, și partea interesantă, avem 90 de Hz refresh rate, este compatibil HDR10 și ei se laudă că ar avea o luminozitate de 500 de niți. Îmi place foarte mult acest ecran, chiar dacă nu are o densitate foarte mare. Are undeva la aproximativ 386 de pixel per inch. Cu toate acestea, ecranul îmi place foarte mult, iar experiența de utilizare este absolut impecabilă. De la editat fotografii, la vizionat videoclipuri HDR pe YouTube sau de ce nu chiar și Netflix. Și pentru că vorbeam de Netflix, telefonul vine cu două aplicații preinstalate, Facebook și cea pe care am menționat-o adineauri. Da, Netflix. Avem și bloatware. Sunt curios dacă putem să-l dezinstalăm. App Info, App Permissions, Uninstall. Yes, merge să dezinstalăm Facebook-ul. Ai auzit, Samsung? Lasă-mă să dezinstalez aplicațiile pe care nu le vreau. Nu pe toate, că toată lumea are Facebook, dar sunt unele aplicații de care nu ai nevoie și probabil ai vrea să le ștergi. În ceea ce privește ecranul, mă declar total mulțumit, cu o mică excepție. În segmentul acesta de preț, undeva la 3500-3600 de lei la momentul review-ului, competiția are rezoluții mai mari și în anumite cazuri găsim și ecrane de 120 de Hz. O mică mențiune, pentru că toți suntem la capitolul ecran. Aici avem un punch hole unde se ascunde camera de selfie și nu-mi place absolut deloc faptul că lentila nu este centrată cu restul găurii. Mi se pare o lipsă de atenție la detaliu. Ar trebui să menționez acest lucru, mai ales că vorbim despre un flagship. Telefonul ascunde sub panou un senzor optic de amprentă. Este un senzor destul de rapid și îmi place foarte mult. Nu stau să aștept o grămadă de timp ca să deblochez telefonul și este aproape instant. Dar atenție foarte mare, nu este un senzor biometric, nu este un senzor clasic, așadar ar trebui să-ți protejezi telefonul și cu un pin destul de bun, destul de complicat, pe care doar tu să-l ții minte. De asemenea, telefonul are și deblocare facială, evident tot cu camera din față, și o să mă poziționez cam așa, îl blochez aici, o să fie o bifă în momentul în care s-a deblocat. Bam, gata. Este destul de rapidă deblocarea facială, dar de asemenea nici ea nu beneficiază de un senzor biometric. Avem Android 10 compatibil cu MIUI 12, dar acela este momentan în beta. Așadar, varianta cu care el se livrează este 11.0.14. Sistemul de operare se simte foarte rapid, mai ales că avem și acest boost în frecvența ecranului de la 60 la 90 de Hz și îți dă cumva senzația că ai în mână un dispozitiv premium. De aceasta am spus la începutul videoclipului că se bate cot la cot cu Apple. Bine, Apple nu are în momentul acesta 90 de Hz, dar are un ecran foarte bun și un digitizer foarte bun. Acum, hai să vorbim și despre performanța acestui dispozitiv. Sub acest sandwich de sticlă și aluminiu găsim un procesor de ultimă generație de la Snapdragon și anume 865. Este cuplat cu 8 GB RAM și 256 de GB spațiu de stocare intern. Nu avem posibilitatea să extindem acest spațiu cu ajutorul unui card microSD. De asemenea, avem un singur slot pentru SIM, pentru că
telefonul este single SIM. Da, mi se pare foarte ciudat, n-am mai văzut de mult un telefon single SIM de la Xiaomi. Hai să vedem cât de bine s-a descurcat și în testul sintetic Geekbench 5. Mergem aici, mergem la History, 915 puncte în single core și 3350 de puncte în multicore. Acum hai să vedem cum se descurcă și în gaming. Am descărcat Asphalt 9, dar și PUBG. Însă, înainte de a ne juca, aș vrea să vă arăt Game Turbo Mode. Ok, bun. Este un meniu aproape secret care se activează în momentul în care pornești un joc și îl poți declanșa de aici. Nu știu dacă se vede exact. Este o zonă unde avem o mică băruță peste care putem da slide și ni se deschide acest meniu pop-up. Și scrie așa, Game Turbo, îmi spune jocul în care sunt și îmi spune procentajul de utilizare al procesorului, dar și al acceleratorului grafic, alături de cadrele pe secundă. În momentul acesta avem 65 de cadre pe secundă. Bun. Mai jos avem două zone, una de unde putem să pornim diferite aplicații, iar aceste aplicații se vor deschide în tip pop-up. Uite, să zicem că deschidem notițele. Ok. Bun, aceasta este aplicația deschisă în tip pop-up și o pot utiliza exact ca o aplicație oarecare și îmi place foarte mult acest lucru. Este similar cu modul acela de tip pop-up pe care l-am întâlnit la Samsung. Aici mai avem câteva funcții. Una dintre ele este Floating Notifications, acele bannere care apar în momentul în care ești într-o altă aplicație și, de exemplu, te sună cineva. Îți apare aici un mic banner cu două butoane de răspuns și de închis apelul și dacă dai tap pe el, revine In Call Screen. Ok, putem să dezactivăm acea funcție, putem să activăm Wi-Fi-ul sau să închidem de tot datele mobile, dar nu am un SIM în acest dispozitiv. Mai avem un buton care îmi îmbunătățește experiența vizuală, însă acest lucru variază de la joc la joc. Mai departe, avem o funcție care mă lasă să opresc ecranul telefonului, dar fără să pun jocul pe pauză. Să spunem că ai un joc în care trebuie să dai tap-uri și în momentul acela trebuie să aștepți 2, 3, 4 minute până când se termină sarcina. În momentul acesta poți să activezi această funcție și ai blocat ecranul fără să pui jocul pe pauză. Bun, acum hai să vedem și ce alte setări mai ascunde acest meniu. Avem așa, Game Turbo In-Game Shortcuts. Ei bine, scurtătura aceasta este cea pe care v-am arătat-o mai devreme, pe care pot să o pun din colțul ecranului. Avem o secțiune pentru performanță și în momentul acesta putem să optimizăm performanța pentru gaming. Bun, aici avem o funcție cu excepții de memorie. În cazul în care eu mă joc și el închide toate aplicațiile din fundal, pot selecta mail-ul, de exemplu, WhatsApp sau Messenger, aplicații pe care nu le vreau închise, dar vreau să primesc notificările sau notificările să fie undeva ascunse în fundal. Mai avem Game Do Not Disturb. Aici la setări adiționale trebuie să selectăm jocul și în momentul în care am selectat Asphalt 9, să spunem, pot selecta răspunsul touchscreen-ului și sensivitatea la apăsări rapide. Deci în momentul în care fac așa pot să pun sensibilitatea mai mare, ca atunci când mă joc, de exemplu, un joc cu bătăi și trebuie să apăs pe buton să dea pumnul, pot să modific această sensibilitate. De asemenea, în cazul în care ții telefonul așa și nu vrei să apeși din greșeală, poți modifica sensibilitatea în această zonă a ecranului în funcție de joc și în final avem și acest meniu unde este mai explicit cu modurile în care telefonul poate să schimbe saturația culorii și, bineînțeles, luminozitatea. Deși nu este un telefon orientat către gaming, avem câteva opțiuni pe care le întâlnim pe aceste telefoane în mod particular. Pe ROG Phone și multe alte telefoane, cum ar fi Shark, dar și Game Turbo pe care îl avea Samsung la un moment dat și mă lăsa să mă joc, dar îmi place foarte mult ecranul, îmi place că e Super AMOLED și pe lângă acest lucru îmi place și că are 90 de Hz. Deci ar trebui să am o experiență de gaming foarte fluidă, ceea ce este și adevărat. Nu mai știu cum dau nitro. Cum dau nitro? Asta e frâna.
Ok, nu m-am jucat de foarte mult acest joc. Văd că am mai primit câteva actualizări între timp. Modelele de mașină arată puțin diferit, dar și reflexiile. Nu? Nu era așa. Nu mai știu. Ce ciudat, nu mai știu cum dai nitro. Era așa, parcă. Experiența de gaming mi se pare foarte, foarte plăcută. Asemănătoare cu un telefon dedicat de gaming, dar nu avem triggere digitale aici în partea de sus a telefonului. După cum ați observat, în momentul acela am avut puțin lag. Ia să vedem câte cadre pe secundă avem. Hai să găsesc o linie dreaptă. 36 de cadre pe secundă. Mi se pare incredibil că am ajuns să vorbesc de procentaje de utilizare și cadre la un telefon mobil. Ei bine, și am ajuns la capitolul meu preferat al acestui telefon, camerele. Senzorul principal este de 108 megapixeli f1.7 și avem și stabilizare optică. Mai departe avem o lentilă ultra-wide 13 megapixeli f2.4, 2 megapixeli f2.4, o cameră dedicată macro și 2 megapixeli f2.4, o cameră dedicată pentru crearea efectului de bokeh. Sincer, aș fi vrut să nu văd această cameră și în loc să-mi fi pus una tele 2x sau 3x, plus că telefonul este capabil să filmeze 8K la 30 de cadre pe secundă sau 4K până la 60. Pe partea din față avem această cameră micuță de tot care ascunde 20 de megapixeli, are o deschidere f2.0 și este o cameră, păi, sincer să fiu, nu neapărat mediocră, dar este o cameră destul de bună. Avem și barbă, avem și fire de păr. Nu avem beauty mode pentru că l-am dezactivat. Înainte de a trece la calitatea foto, aș vrea să vorbesc puțin despre interfața camerei. Aceeași interfață pe care o vedem la majoritatea telefoanelor. Însă, nu-mi place faptul că nu pot să dau scroll așa între moduri. De exemplu, dacă vreau să merg în stânga de tot, trebuie să apăs pe short video și abia după pe slow motion. Și dacă vreau să mă duc la modul pro, trebuie să dau așa: slide, slide, slide sau să apăs pe butonul cel mai din dreapta până când ajung unde am nevoie. Uite o chestie pe care n-am mai văzut-o de multă vreme. Focus peaking și în modul exposure verification, uite aici am niște ochelari, am să fac un print screen. De ce am să fac un print screen? Pentru că dacă fac poza, el o să mi-o expună normal. Haideți să vă arăt la ce folosește acea funcție. În momentul în care vrei să folosești telefonul în modul manual și expunerea nu este făcută corespunzător, zonele care sunt supraexpuse vor avea aceste liniuțe și în momentul acela te poți juca cu compensația expunerii din această băruță de slide. Hai să mergem și la modul 108 megapixeli pe care îl găsim aici în modul Pro. Îl activăm și în momentul acesta îmi arată pe ecran 108 megapixeli, Ultra HD este pornit. Hai să facem focus pe ochelari, facem o poză și așteptăm pentru că durează ceva până când imaginea se procesează. În momentul în care dau zoom, putem observa foarte multe detalii și mi-apare imaginea pentru că a schimbat către modul Super HD. Ok, după cum puteți observa, se văd până și amprentele pe care le-am lăsat pe rama ochelarilor atunci când l-am luat și l-am pus aici pe masă. În sălbăticie, camera principală se descurcă foarte bine. Spre deosebire de alte telefoane cu rezoluții aberant de mari, acesta cred că are unul dintre optimizările software cele mai bune. Într-o zi însorită, HDR-ul face față condițiilor de luminozitate și reușește în mare parte să expună echilibrat cadrele. Detaliile sunt acolo, chiar și după ce mărești imaginea destul de mult. De exemplu, scrisul de pe macara devine foarte clar imediat ce mărim imaginea. Culorile sunt reproduse corect, balansul de alb este autoselectat corect, iar per total cadrele au o calitate impresionantă, cel puțin pentru un telefon Xiaomi. Lentila ultra-wide nu m-a convins. În ciuda cadrelor corect expuse și saturate, imaginile sunt lipsite de detaliu abundent. Acest lucru se datorează distanței focale fixe. Mi-ar fi plăcut să am opțiunea de autofocus, așa cum am avut surpriza să întâlnesc și la alte modele.
În final, lentila macro reușește să surprindă detalii interesante, dincolo de ce putem vedea în mod obișnuit. Totuși, calitatea nu este excepțională, însă, în condiții bune de luminozitate, cadrele sunt satisfăcătoare. Per total, telefonul se descurcă foarte bine la acest capitol. Mi-aș fi dorit o cameră telefoto în locul senzorului de adâncime, însă apropierea imaginii se face software, prin decuparea din rezoluția senzorului principal. Nu este un lucru rău, pentru că detaliile rămân neschimbate, iar această soluție este un compromis agreabil. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip și mai avem puțin de vorbit despre acest telefon. Hai să începem cu bateria. Deși am spus că are fast charge 30 de W, ei bine, capacitatea nu este atât de mare pe cât mă așteptam. 4780 de mAh. Sincer, la diagonala asta, dar și la faptul că ecranul are 90 de Hz, mă așteptam la cel puțin o baterie de 5000 de mAh. Mai departe mergem către conectivitate. Avem 5G. Da, este un telefon modern care funcționează și pe 5G, însă momentan infrastructura nu este atât de dezvoltată. La capitolul Wi-Fi avem Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1, care este compatibil evident și cu aptX HD și aptX Adaptive. De ce? Pentru că avem un chipset Snapdragon. Nu avem radio, în schimb avem și NFC, ca să putem să folosim plățile cu cardul. Și mai avem de vorbit despre audio. Chiar aici, sincer vă spun, este primul telefon care mă satisface la capitolul audio, primul telefon de la Xiaomi, să nu se înțeleagă greșit. De ce? Pentru că ei n-au pus niciodată accent pe calitatea audio, dar de data asta avem un aranjament stereo și difuzoarele sunt poziționate într-o manieră mai puțin întâlnită. De obicei, la telefoanele care sunt stereo, sunetul vine din casca pentru apeluri. Dar de data aceasta avem două difuzoare special concepute pentru acest scop și sunt poziționate sus și jos pe ramă. Difuzoarele în sine sunt destul de puternice. Sunt în stare să acopere o bucătărie sau o cameră mică de dormitor, au bas. În schimb, în momentul în care dai volumul foarte tare, basul se pierde, dar cumva telefonul am impresia că face acest lucru automat, pentru că imediat cum scad volumul, basul revine. Și acum îl dăm mai încet. Nu sunt sigur dacă microfonul prinde această mică diferență, pentru că nu este la fel de sensibil ca și urechea, însă calitatea audio pe un telefon Xiaomi este aici. Ei bine, este pentru prima oară când Xiaomi oferă pachetul complet, de la audio, la display, la calitatea construcției, la calitatea foto. Bine, cu mici excepții, hai să nu vorbim neapărat despre calitatea celorlalte camere, dar senzorul principal a reușit să mă uimească și în combinație cu modul Pro a reușit să scoată niște fotografii demne și de partea creativă, dar și de partea de vlogging, inclusiv de partea de fotografie pe telefonul mobil. Așadar, telefonul acesta nu mă dezamăgește decât la un singur aspect. Și acela este prețul. Foarte multă lume nu o să fie dispusă să plătească un preț premium pe un telefon 95% premium. Pentru că deși se apropie foarte grav de Samsung și Apple și Pixel și inclusiv LG, până și LG a avut telefoane mai bune în ultima perioadă decât a reușit Xiaomi să ofere pe partea de flagship. Dar cumva s-au depărtat de filozofia de a avea telefoane ieftine și cu performanță foarte bună. În schimb, prețul a crescut considerabil și am observat acest comportament și la OnePlus. Probabil ăsta este trendul. În 2020 telefoanele sunt din ce în ce mai scumpe, după cum ați putut observa, în comparație cu flagship-urile de anul trecut. Flagship-urile de anul acesta sunt mult mai costisitoare, dar nu pot să spun neapărat că livrează ceva nou. Sunt pur și simplu variații pe aceeași temă și tehnologia de ieri îmbunătățită pentru mâine. Trag linie și spun aici că sunt mulțumit de acest telefon, îl recomand tuturor persoanelor care au nevoie de un flagship, vor un flagship sau pur și simplu vor să se depărteze de Samsung și Apple, pentru că de data aceasta, pentru prima oară când pun mâna pe un telefon Xiaomi, pot să spun că este o experiență completă.
De la senzația tactilă, la senzația audio, la ecran, la gaming, inclusiv la gaming, deși nu este un telefon de gaming, eu mă consider mulțumit. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos.